Ziua a șaptea. Cum se aplică acest text la realitatea cotidiană? Biblia are două tipuri de aplicații. O aplicație personală și o aplicație comunitară. În această zi caută să adun textul sub forma unui principiu general valabil pe care îl poți împărtăși cu cei de lângă tine și în jurul căruia îi poți aduna pentru a trăi ca Dumnezeu. A acționa precum Dumnezeu înseamnă că înțelegi ceea ce spune El. Nu uita de unde am început. Dorim să avem poruncile lui Isus. De aceea depunem acest efort în citirea Scripturii. Dar nu este destul să ai poruncile lui Isus, trebuie să le și păzești. Doar cel care are poruncile lui Isus și le și păzește se întâlnește cu Isus în fiecare zi și la a doua venire. Deci, care este porunca pe care o vei păzi după ce ai citit acest text? S-ar putea să nu ai răspuns la această întrebare după o săptămână, două sau trei chiar. Dar ai răbdare cu tine, ai răbdare cu mintea ta, ai răbdare să lucreze cu informația pe care o furnizezi. Dacă până acum ai citit textul cu un scop, răspunzând la întrebări, acum a venit momentul pentru meditație. Meditează asupra textului, lasă cuvintele să treacă prin mintea ta, să ajungă la inima ta. De acolo să ajungă în mâinile și în picioarele tale. Așa cum sângele trezește la viață fiecare țesut din trupul tău, Duhul Sfânt va lua tot ce ai învățat și îți va lămuri, ca să îți aduci aminte la momentul potrivit de poruncile lui Isus și apoi să dai trupul tău în stăpânirea Duhului Sfânt. Firea ta nu va mai stăpâni peste tine, cel rău nu va mai avea nimic din tine, pentru că cine este în tine este mai mare decât cine este în lume. Nu uita să te rogi, scrie rugăciunea în jurnalul întâlnirilor cu Isus, având în minte aceeași întrebare. Cum fac cel mai important lucru planificat azi, din perspectiva textului citit? Iar seara oprește-te, meditează la ziua ta, cere-ți iertare și mulțumește. Amin.